Sub cerul plin de stele. Când înserarea vine pe furiș, nu este dor să hoinărim departe și una câte una stelele răsar. Ca să le numărăm, nu e îndeajuns o noapte. Blânda lună în cer veghează, vede tot ce-i pe pământ. Am să-ți povestesc în șoaptă câte multe în lume sunt. Privește! Prima stea a răsărit și acum ne luminează calea. La fel și eu te voi călăuzi cu o dragoste adâncă precum marea. Senin și vesel, ca o zi de vară, pe culmea dealului noi vom urca. Și ai încredere în mine, căci pas cu pas te voi urma. Dar iată, încă o stea răsărit ce scânteiază ca un diamant în noapte. În depărtare, brazii spun povești pline de farmec, dar de mult uitate. Treia stea e cea mai luminoasă, dintr-o cunună de domniță luată. Ea ocrotește noaptea călătorii și orice dorință împlinește îndată. Chiar de într-o zi vom fi departe, ne vom uita la stele și le vom ruga să ne călăuzească întotdeauna pașii oriunde drumul vieții cu el ne va purta. Pe un vârf semeț noi am urcat, vecini cu cerul, și o lume se întinde înainte, dezvăluindu-și marea-i frumusețe, ce nu se poate spune în cuvinte. Tu vezi că stelele clipesc și scânteiază. Privesc spre noi, în jos, și știu atâtea lucruri. Iar când zâmbesc, îți dau speranță, te învață și pe tine să te bucuri. Când cerul strălucește cu lumini de basm, iar apa cristalină ne așteaptă bucuroasă, noi doi sărim în ea să prindem stele, ce își văd chipul în unda cea albastră. Dar iată, somnul a venit tiptil și-i vremea de culcare. Spre casă vom porni acum pe-a muntelui cărare. Departe este lumea și-i liniște în jur. Doar vântul mai colindă, murmurând un cântec blând de leagăn. Sub cerul plin de stele, să dorm și să visez pădurea înversită și ale ei povești. Căci ale nopții stele luminează cerul cu a lor sclipire tainică, de nestemate, dar inima-i o stea ce, prin iubire, se înalță luminând mai tare decât toate. Sfârșit!